Suntem la începutul capitalei culturale europene. Eu m-am protejat foarte bine, mă aflu într-un submarin și vă privesc printr-un hublou, după cum vedeți cu toții, pentru că realitatea care e, nu am reușit să găsesc o formulă ca fața mea să fie la fel de luminată ca fața Adrianei Babet și a lui Ovidiu Hrin. Ca urmare, m-am ascuns în spatele luminii. Altă soluție n-am găsit. În fine, sper să nu vă deranjeze asta, că situația asta de pește care se uită în acvariu, din acvariu, mi se pare că este foarte potrivită pentru subiectele pe care le vom discuta astăzi. Ce vreau să spun și cred că e foarte important este că prima serie a saloanelor pe care le dedicăm Capitalei Culturale Europene de la Timișoara în 2023 începe, cum cred eu este și firesc, cu două personalități ale Timișoarei, cu două mari figuri ale Timișoarei, cu două mari vedete ale Timișoarei, cu Adriana Babeț și cu Ovidiu Hrin, căruia îi se spune Țuțu, din când în când o să-i spun Țuțu ca să nu destabilizăm informalitatea acestui salon. Adriana, până când Țuțu se reconectează, am pentru tine o întrebare, pentru că avem o întrebare Stai. Hai să-l vedem. Dacă zici că ești într-un acvariu și te uiți ca un pește, păi n-ar trebui să vorbești, că peștii nu vorbesc. Ia să văd ce-i face. Mimează, așa. De acord. Tuțu, tu ai vrut să ne faci un banc, eu știu. Adriana, nu dați seama. Nu, deci atâta m-am străduit să fac toată paranghelia asta de... Și uite cum se întâmplă. Încercăm să fim perfecti. Iată, o să încercăm să fim imperfecti. Voi începe totuși cu întrebarea pe care vroiam să o pun Adrianei, pentru că se potrivește foarte mult cu ce s-a întâmplat. Adriana a pus ca moto o frază din Ceslav Miloș, în care spune că ceea ce ne caracterizează pe noi, cei din Europa Centrală, este faptul că nu putem să ne ducem proiectele până la capăt. Și vreau să vă invit pe amândoi să comentați această frază. Nu știu dacă tu te-ai uitat la începutul, adică la introducerea pe care a făcut-o dicționarului romanului central european, cartea despre care vom vorbi, volumul despre care vom vorbi de-a lungul salonului, Țuțu, dar așa începe, asta este motoul introducerii. Comentați despre asta, pentru că mi se pare că este foarte, foarte important pentru lucrurile despre care o să vorbim în continuare. Să zic? Da, pe Adriana, te rog frumos. Păi, Asta a fost introducerea la un interviu pe care l-am luat lui, pronunț cât pot de polonezește, am aproape de limba polonă, Czesław Miłosz, în Statele Unite era, fuma în draci, nu auzea prea bine și punându-și mâna la ureche, acum dau eu un număr, așa, mie mi-a apărut cu totul altceva pe ecran acum. În franceză vorbeam, desigur, și desigur pentru că el nu știa română, engleza mea era precară și poloneza nulă. Și a zis, dragă, știi ce ne aseamănă pe noi ăștia centrale europenii? Nu zic. Neputința de a ne duce la capăt proiectele. Și am văzut această idee reluată altfel, era un fel de loc comun. Zice, ce zici? Eu repede m-am gândit la ce elanuri am avut și toate s-au, cum să zic, fâsâit pe parcurs, pe bună dreptate, atâtea proiecte și am fost, un prieten a zis, bă, zice, tu ești autoarea unei biblioteci a proiectelor eșuate. Așa mi-a rămas numele. Da. Biblioteca proiectelor eșuate. Și, într-un fel, dacă asta a fost pusă în 92, când mi-a venit ideea dicționarului, și el a apărut în 2022, au trecut 30 de ani. Evident că n-am lucrat tot timpul la dicționar, dar are mare dreptate. Are mare dreptate. Ovidiu, supranumit Țuțu. De câte ori nu ne-am apucat, inclusiv noi, în niște proiecte mai mici, cu tot elanul, o să rupem bibliotecile, o să facem, o să dregem,
inteligență, nu vorbesc numai de cei de față, dar în general și studenți. Și inteligență este, creativitate este, stare bună de start este. Și după aia lucrurile obosesc, intră într-un fel Da, de... ne plictisim repede. Ne plictisim repede. Adică Asta tu crezi că că e pentru că... Care crezi tu că sunt cauzele, mai ales că, sigur, ar trebui să avem un debut de dialog mai optimist legat de Timișoara, capitală culturală europeană, dar până la urmă să ne uităm un pic, într-adevăr, în ce tip de context se petrece asta. Deci tu crezi că e pentru că ne plictisim repede în Europa Centrală? Nu, da. Uite, hai să scoatem plictisul atunci și să băgăm bucuria în joc. Ne bucurăm, da? Și suntem foarte bucuroși la început, dar este mai greu să ne menținem bucuria, ca să nu mai zic că să terminăm într-o bucurie, pentru că aia e absolut de vis, adică aia e absolut... Dar știm foarte bine că nu se întâmplă, adică niciodată. Dar eu cred că la partea asta de mentenanță ar merita dezvoltat ce a spus Cioșlav Mioș. Nu l-ai pronunțat bine. Păi, mă gândesc, Adriana, sper că n-am pronunțat bine. No. Dar citatul este unul absolut fantastic și dacă ții foarte bine minte, Adriana, în timp ce mi-ai dat înainte să să citesc această introducere, ți-am zis, ăsta lasă-l aici, deci nu se poate, atâta de prorocitor, atâta de fantastic, acest mic citat, atâta însumează și înglobează în el încât, da, uite reacția. Uite aici. Da. Dar uite, haide să privim lucrurile din cu totul altă perspectivă, Adriana și Țuțu, și să ne gândim că bun, nu ducem la capăt proiectele, dar pe de altă parte, cum a spus Adriana, după 30 de ani, nu? Dicționarul romanului central european a ieșit după câțiva ani, cu 2 ani mai mult decât ar fi trebuit. Capitala culturală europeană de la Timișoara reușește să fie lansată, nu? Și până la urmă, Țuțu, eu găsesc că tu ești un exemplu viu, fiind un timișoran în plus, al cuiva care a învățat să-și mențină bucuria, pentru că cu siguranță și tu ai momente de mare bucurie la începutul unui proiect, după aceea mai obosești, te plictisești, nu mai ai chef să te joci cu acelea jucării și totuși ai învățat să mergi înainte și să-ți placă să faci lucrurile astea. Aici eu m-aș întoarce puțin pentru că în primul rând către volumul pe care l-a scos acum de curând Adriana și pe care îl recomand tuturor celor care ne ascultă și celor care ne vor asculta, nu? Pe canalul YouTube, când Salonul Insula 42 va fi înregistrat pe acest canal al Insulei 42, m-a fascinat că, de fapt, dicționarul, Adriana, așa cum l-ai construit și așa cum el e prezentat în introducere, face, de fapt, un istoric al Banatului, al Timișoara. Mi-a plăcut iarăși foarte mult expresia asta pe care o folosești despre Timișoara, spunând că este un oraș magicocentric. Nu, marginocentric. Marginocentric. Eu am citit magicocentric. Vezi că asta este interesant. Dar mie mi se pare că el este și marginocentric și magicocentric, sigur spunând că el este rezultatul unui grup de intelectuali de la, spui tu la început, periferie, ca să demonstrezi de-a lungul introducerii că această periferie nu este chiar așa de periferie. Și acum, întrebarea pentru amândoi, care este și nu este legată de dicționar, pentru că mi se pare că apariția lui chiar înainte de lansarea Capitalei Culturale Europene e fantastică, e foarte simbolică. Cum vă simțiți? Cum vă simțiți acum că începe Capitala Culturală Europeană? Adică ce tip de sentiment aveți fiecare dintre voi? Și aici o să încep cu Țuțu. Nu știu ce să zic. Sincer, ce simt cu adevărat este, simt o nerăbdare în mine pentru anul 2024, sincer să fiu. Adică eu sincer vreau să treacă cât mai repede toată nebunia asta, pentru că asta, într-un final, a ajuns să fie, cel puțin în mediul cultural,
e un craziness ce se întâmplă la nivel de oraș foarte mare, pentru care nu știu cum să o pun în cuvinte. Adică tu te simți aparținând acestui lucru care se întâmplă acum sau nu? Te simți conectat? Simți că face parte din identitatea ta, din identitatea ta de timișoran, din identitatea ta de artist? Pentru că, într-adevăr, e o avalanșă de artiști de peste tot din România, inclusiv din străinătate, care vor veni la Timișoara, de public care va veni din toate părțile la Timișoara. Adică Timișoara devine, de fapt, un creuset în care, într-adăvăr, se vor amesteca proiecte, oameni, turiști, spectatori, public, amatori de artă, neamatori de artă. Cum te simți tu în acest tip de context? Și cum te simți tu, Adriana? Adriana? Da, zic. Nu, cum te simți ți-ai pus pe 2024. Cu mare... Eu n-am primit, din păcate, încă un tricou. Răspunde tu frumos, cu cuvintele tale, așa. Va fi probabil un an hiper-efervescent și evident că mă simt parte din acest oraș și în mijlocul acestui oraș. Uite, chiar cu Adriana suntem pe undeva parte din o microparte din această inițiativă. E o întrebare la care nu vrei să răspunzi. Oricum, tricoul pe care l-ai pe tine cu 2024 spune totul. Adriana, stai că și eu am un tricou și un alt citat. Așa, te rog. Uite, stai să mă pun în valoare. Așa. Am zis cu acest Kafka imobiliară și pentru că tema imobiliară mă frământă în cel mai înalt grad și pentru că pe coperta acestui dicționar, ideea lui Mircea Mihăieș, și acceptată cu bucurie de Polirom, este un desen de Franz Kafka. Și pentru că, iată aici, rimă foarte bună cu neputința de a ne duce la capăt proiectele, citatul întregului volum, acum mi-aș aprinde o lumină, fii atent, e din Castelul lui Franz Kafka, un obiectiv care nu ia tot, se pierde în ceață și arpentorul, ăla care trebuie să ajungă să măsoare, să țină un fel de ordine acolo, nu mai ajunge niciodată la el și sună așa, două rânduri. Cu cât privea mai mult într-acolo, cu atât distingea mai puțin, cu atât mai adânc se scufunda totul în amurg. Foarte adevărat, deși pare destul de trist. Revenind la capital, nu se va scufunda niciun amurg, o să fie în lumina reflectoarelor, a focurilor de artificiu, o lume care în sfârșit va ieși la lumină. De ce e pentru mine sursă de imensă bucurie capitala asta? În primul rând că a fost câștigat titlul și mă bucur și pentru gestul pe care l-au făcut vreo 10 oameni care, când am aflat că l-au câștigat, am ieșit în Piața Operei și ne-am pupat. Destul Serios? de puțin. Da. Serios, așa s-a întâmplat? Pentru că întâmplarea face că eu eram ministru când am anunțat titlul și erau pe lista scurtă, erau 4 orașe. Da. Am anunțat titlul și în sala Bibliotecii Naționale a României la București exista un grup enorm de oameni, printre ei una dintre consilierele mele, Raluca Iacob, care acum și lucrează pentru Centrul de Proiecte din Timișoara și a coordonat și strategia culturală a Timișoarei și am auzit un țipătul ei de bucurie în momentul în care am anunțat că e vorba despre Timișoara și nu despre Cluj, nu despre Baia Mare, nu despre București. De altfel, onorez prin această enumerare și cele 4 orașe care au ajuns pe lista scurtă, pentru că au fost mult mai multe care au candidat și ăla a fost singurul an în care primarii din toate orașele candidate au dat în sfârșit atenție
culturii. Dar n-am știut că a existat manifestarea asta la Timișoara ca să ieșit în piață. Neobservată, aproape nebăgată în seamă, dar vreau să spun că m-am bucurat. Sigur că s-a pierdut mult timp, sigur că toate discuțiile au împovărat capitala. Timișoara nu e Sibiu, e un cu totul alt context. A fost un concurs, e un bitbook care a trebuit respectat. Am mare încredere că o să iasă. Cum a spus și tu, o să fie o efervescență extraordinară și, de fapt, ce e mai important, pentru că o să ne risipim fiecare, ca eu am văd între nu știu câte cămile, în 7.000 de părți, ca să asistăm în una și aceeași zi, la aceeași oră, la evenimente care sunt în sine foarte interesante, nu doar la deschidere. Dar ce e important? E important că se vede imensul, zic eu, într-un fel de fanatism aproape timișorean, deși sunt orădeancă, nu sunt timișoreancă, dar pentru mine e orașul perfect în care mi-am asigurat prin programul Ultima Casă și definitiva rămânere în subsolul Timișoarei. Atât sunt de atașată de el din 7.000 de motive. E un oraș care are un potențial extraordinar, nebăgat în seamă, pentru că de fapt, comunitățile artistice, fie că funcționează în instituții, ca să le zic așa, de stat, fie că sunt ONG-uri, fie că au alte forme de organizare, nu se cunosc între ele. Eu pot să spun că, acum deloc întâmplător, suntem cu Ovidiu aici, sunt foarte gravă acum, dar prin Ovidiu, prin Țuțu, de fapt, am ajuns... Sunt foarte mulți Ovidii. Prea mulți Ovidii și prea mulți Cristi și prea mulți Alex. Ăsta e adevărul. Așa că putem să-i spunem lui Țuțu. Da. Am cunoscut, ca să ne facem mica noastră echipă de creatori de imagine a Timișoarei, de păstrători ai memoriei Timișoarei, într-un fel. Am cunoscut o lume care mi era absolut străină. Noi, în bula noastră de scriitori, dacă eu n-am auzit, pot să spun ceva acum? Da, povestește povestea de bucătărie și cum ai descoperit tu cine va performa la deschiderea pot să spun. Da, dar acum nu ca în team building, nu o să spun cu pâlă și așa, că totuși sunt o doamnă, așa, și din echipa noastră, pe lângă Țuțu, pe lângă soția lui Silvi, pe lângă Alex Condrache, fac parte doi artileriști grei, care sunt Cristian Văduva, supranumit Lupu, și Alexandru Pascu, supranumit Uțu. O foarte mare imaginație în zona bănățeană. Și unui creator de imagine, celălalt de sunet. Și eram în studio și, având programul Capitalei Culturale, văd că în deschidere, la ora 19, în Piața Unirii, cântă Doctorul Sinteză. Și cu ei de față zic, dar cine aia mea e Doctorul Sinteză asta? Păi ce, băi, Adriana, noi suntem. Deci, decât am spus. Deci cum se poate? Și am zis, acum veniți și voi la lansarea dicționarului, să vedeți, cum zic ei mami de multe ori, să vedeți ce poate Babet să facă. Și a zis, băi, a rezistat, o oră era, mă rog, în fine. Deci, dincolo de glumă, important e că prin acțiunile astea, nu vorbesc numai de noi, oamenii ajung să se cunoască, grupurile artistice ajung să se cunoască, micro-universurile astea ajung să interfereze. Eu cred că ăsta e unul dintre marile câștiguri. Artistul Gorzo, cu care am dezbătut în Piața Libertății tema ce o să fie cu Capitala Culturală. Zice, dragă, dar ce vă stresați atâta cu acțiuni? Că toată lumea vrea să știe, dar ce artist vine? Cine? Vine Nick Cave? Vine, cum o cheamă, Billie Eilish? Cine vine în deschidere? Și nu contează. Nu vine ei acum. Vine Doctorul Sinteză, e foarte bine. Ceea ce este fantastic, pentru că cu acest prilej mai mulți timișoreni în afara ta vor afla că există acest grup în Timișoara. Nu, dar asta a spus, important sunt oamenii. Asta rămâne. Oamenii, creativitatea lor. Sigur că asta sună așa, acum, ca la propagandă, dar am încredere.
Dar chiar vreau să zic că asta chiar poate fi folosit textul ăsta așa, e de vânzare perfect. Absolut, dar nu e pentru că e de vânzare, ci pentru că Adriana crede în asta și chiar și eu cred că tot ceea ce spune ea, și chiar sunt convinsă și tu crezi totul asta, dar de-aia m-aș întoarce către tine spunând că e foarte interesant cum, de fapt, Adriana ce demonstrează ea e ceea ce scrie, din nou revin la dicționar, ce scrie așa acolo, că deși dicționarul ar părea o înșiruire de romane și de personalități de scriitori, în realitate pare că este un proiect deconstructiv, dar de fapt e un proiect care construiește și construiește acest tip de conștiință a unei anumite abordări, a unei anumite perspective despre viață. Oglindește ceva, oglindește toată dimensiunea eclectică a unui spațiu intelectual și creativ și așa mai departe. Adrianei Babeț, pentru că finalmente este cartea ei și e suficient să ne uităm la acea extraordinară prefață pe care a făcut-o, care în sine este o carte. Cred că e unul din cele mai bune tratate care s-ar putea scrie despre ce înseamnă Europa Centrală, nu numai din punct de vedere literar, ci și din punct de vedere politic, psihologic și chiar psihiatric, ce înseamnă ea, de fapt, și conține, de asemenea, și își conține și propria istorie. Am să rog pe tine, Țuțu, să vorbești despre Harta Secretă. Sigur că, tocmai pentru că e un proiect pe care, din nou, îl faceți împreună, mi se pare că are un titlu foarte, foarte potrivit. E vorba despre o serie de filme despre același parcurs necunoscut al unor comunități din Timișoara, a unor locuri din Timișoara, a unor teme pe care însăși timișorenii poate nu le cunosc suficient. Și trebuie să spun că eu însă m-am descoperit, niciodată nu m-am gândit în sens istoric, citind din nou prefața, e foarte interesant parcursul ăsta între dominația otomană, dominația habsburgică, adică cum s-a alcătuit, de fapt, structura interioară a Banatului din contraste. Și eu cred că undeva contrastele astea au rămas și, într-un anumit fel, e poate spațiul cel mai conectiv care există, unul dintre spațiile cele mai conective care există în România la nivelul ăsta. Conectiv și pe plan internațional, conectiv și în interior. Ce părere ai? Deci povestește-mi un pic care e istoria proiectului ăsta, Harta Secretă, care e din nou un proiect inițiat de Adriana Babeț și de tine și de cei care participă la realizarea lui. Da, proiectul a pornit foarte, foarte simplu. Cumva, într-o zi, Adriana mi-a arătat. Adriana, poți să vorbesc, da? Poți să spun adevărul, da? Ia, Doamne, da, cu mare grijă. Vine într-o zi la mine și mi arată, uite ce am făcut, știi? Și era un filmuleț cu ea despre spitalul militar, da? În mare. Și uite ce s-a întâmplat, am fost invitată, pam, și câte mai pot să fac și așa mai departe. Și am zis, bă, Adriana, dar sper că nu o să arate așa toate filmulețele. Ideea era că era foarte static toată treaba asta și am zis, mă, trebuie să dinamizăm, nu? Trebuie să se întâmple cu totul și cu totul altfel, genul ăsta. Sunt subiecte atât de interesante, ai titlurile astea absolutamente fantastice, deci poai de capul meu, e păcat la Dumnezeu să ai de fapt o masă și două scaune și să arate ca un studio suedez din anii 70, știi? O filmare din aia în care doi fumează și vorbesc. Și cumva asta mă bucură fantastic de tare că în nu știu cât timp, Adriana, într-un an am reușit să adunăm echipa asta. Și echipa s-a adunat Echipa s-a adunat repede. Rapid, până ne-am intrat în mână, până ne-am știi cum e, primul an, primii 30 de ani sunt mai grei. Mie asta mi s-a părut un experiment fantastic și apropo de ce spuneai tu, Corina,
Am învățat fantastic de mult în cadrul experienței astea. Deci tot ce spuneai, toate acele contraste, toate acele lucruri, nu știu, aparent contradictorii sau care efectiv se băteau cap în cap. Încep să înțelegi și încep să vezi de fapt orașul ăsta, pulsul acestui oraș, să-l judeci altfel. Să-l vezi cu adevărat cu alți ochi. Și că, de fapt, cumva, cred că, nu există... Toți oamenii vor să facă un lucru bine, știi? Da. Și mai ales dacă îi ai pe acești oameni ca subiecte pentru filmulețele respective și îi întâlnești, chestia asta nu poate altceva să facă decât să-ți umple sufletul de bucurie, cumva. Și, sincer, ca feedback asta e, știi? Deci, și eu aș mai adăuga încă ceva. Printre proiectele inițiate pentru Capitala Culturală sunt o parte dintre acele proiecte care vor rămâne și care vor capitaliza în timp și mai multă importanță pe măsură ce va trece timpul. Ele vor căpăta și mai multă importanță. Înțeleg de la tine și de la Adriana mai ales că, de fapt, și nu numai la Legenda Casei H, care e singura pe care am văzut-o și care singurul dintre filme pe care l-am văzut până acum și care iarăși e o poveste fabuloasă, și la celelalte filme au venit foarte mulți oameni din Timișoara în nou deschisele săli de cinema, pentru care cu siguranță Timișoara în următorii ani va deveni iarăși un centru extrem de important, fiindcă noi în România nu mai avem cinematografe de artă și Capitala Culturală a dat naștere și acestei direcții în care din nou se refac cinematografele de artă, nu doar în orașe cum e Clujul, care are un festival internațional extraordinar, care e TIFU, dar și într-un oraș cum este Timișoara. Acum, să ne întoarcem la Harta Secretă. Adriana, tu de fapt motivația ta, adică de fapt e un proiect în care colaborează și universitatea, dar tu în momentul în care ai pornit proiectul ăsta, de fapt care a fost motivația ta, ce a generat ideea de a face filmele astea? Ideea e mai veche decât asta cu dicționarul. Acum rezultă că aș avea aproape 100 de ani, să fie primit. Ideea e veche de vreo 50 de ani, de când împreună Cornel Ungureanu, pentru un proiect rămas și el nerealizat, ne-am documentat pe teren, făcând interviuri, evident, scrise, pentru că nu era aparatură în anii 70, la începutul anilor 70, cu niște oameni absolut fabuloși, care dusul sau, deci decât că le pot reconstitui povestea din ceea ce consemnasem în scris, dar m-am documentat după aia, împreună cu prieteni care știau și maghiara, și germana, și sârba foarte bine, în biblioteca, în arhivă, la Biblioteca Academiei, la Biblioteca Județeană, reviste, ziare, volume, monografii, mai puțin frecventate pe atunci, de unde am descoperit o mulțime de lucruri despre care habar nu aveam. Fără să știu că sigur că va deveni disciplină și prietena mea, Smaranda Vulturii, dă strălucire, istoria orală. Am făcut zeci de interviuri, evident, scrise, transcrise, o parte au apărut în presă, cu oameni foarte în vârstă, deci care astăzi ar avea 150 de ani, și care povesteau lucruri care iar s-ar fi pierdut, cel puțin pentru un cititor ca mine sau un locuitor ca mine, s-ar fi pierdut pentru totdeauna. Am publicat toate aceste lucruri, toate aceste ciudățenii ale Timișoarei, lucruri neștiute, priorități extraordinare. Peste 1000 a inventariat unul dintre istoricii timișoreni care s-a ocupat de lucrurile astea, Ioan Hațegan. Peste 1000 de premiere, ca să zic așa, de pe teritoriul actual al României, din regiune, din Europa și chiar din lume. Unele te lasă cu gura căscată, de pildă. Deci zic și eu, mă gândesc la ce filme avem de făcut în anul ăsta. Documentare de scurt metraj, făcute pentru public, nu sunt filme experimentale, sunt povești spuse
Adriana, dar spune un pic care sunt temele, pentru că asta n-am spus. Deci cam care ar fi temele, în afară de legenda casei H. Ce s-a văzut la Cinema Victoria cu foarte, foarte multă lume, deci am rămas absolut impresionați și au urmat discuții bune și ele. De exemplu, s-a proiectat un film dedicat uzinei de apă, care se cheamă 3 OZN-uri la Timișoara și o poveste despre apă. O să vă dau imagini să le puneți. Da, să avem câteva imagini să le arătăm. Da. Într-adevăr, e o creație excepțională de arhitectură industrială în stil Secesion, construcții ale unui arhitect extraordinar, căruia Timișoara îi datorează imens, Laszlo Székely, și unul e în curtea uzinei de apă, bine cunoscut, OZN-ul mare, care acum e muzeu, și 2 nu se știa unde sunt. Și din toată povestea asta a unui grup de ufologi care a semnalizat comunității bezmetice de ozeniști să vină la Timișoara, și au venit să vadă între pâlcuri de copaci 2 OZN-uri. De aici a pornit filmul, le-am descoperit cu ajutorul celor de la uzina de apă și am făcut un filmuleț despre uzină, despre cum s-a construit, despre povestea apei, istoria Timișoarei printr-o gură de apă. Fantastic. Enorm de interesant, cu povestea acestui Stan Vidrighin, care el însuși ar merita, dacă s-ar găsi un super documentarist să facă un film despre extraordinar. Și când era să terminăm filmul, pentru că-s vorbăreață, cum bine se vede, se aude. A zis unul, zice, dar a fost o doamnă de peste 90 de ani care s-a născut aici, la uzina de apă. Zic, cine e doamna asta? Nu știu, doamnă. Și atunci a început detectivistica, că asta ne place nouă la film, lucrul ăsta în echipă, ca niște mici detectivi. Și am găsit-o pe doamna Margareta și o să o vedeți în film, mărturisesc că am plâns. Are 100 de ani și s-a născut la uzina de apă și tatăl ei a fost mâna dreaptă a lui Stan Vidrighin. Extraordinar. Da, și apare în extraordinar. film. Deci, extraordinar. Deci toată această serie de filme, încă o dată, lasă o urmă absolut până acum necunoscută și arhivează în același timp o memorie care e și o memorie afectivă, e dincolo de asta, o memorie profund afectivă despre Timișoara. Țuțu, noi știm că Adriana este un om al cuvântului, da? Ea este un om al cuvântului, tu ești un om al imaginii. Pentru tine, eu știu că îți plănuiești, nu știu dacă în cadrul Timișoara, capitală culturală, sau puțin mai târziu, dar noi sperăm că asta se va întâmpla în interiorul încă al programului, să faci o expoziție Milton Glaser. Povestește-ne un pic despre asta, pentru că eu sunt foarte, foarte curioasă. În primul rând, eu sunt foarte curioasă să știu, tocmai pentru cineva ca tine, care are reputația asta internațională, recunoașterea internațională în materie de grafică și ilustrație și literă și obsesia asta pentru imagine, mă rog, eu îi spun obsesie, dar de fapt este talentul tău extraordinar. Spune-mi, de ce ți se pare ție că astăzi, de pildă, imaginea este foarte importantă și povestește-ne un pic despre Milton Glaser, că în fond Milton Glaser e și un personaj iconic în materie de cum poți crea imagine care are și suflet. Bun, pentru că sunt mai multe întrebări, am să le iau pe rând. Bun. Am să mă leg cumva, am să profit cumva de oportunitatea, pentru că și tu și Adriana ați spus mai înainte cum v-a prins 2016 când s-a aflat că Timișoara a fost aleasă capitală culturală și pentru, nu știu, ca introducere aș folosi treaba asta. Eu de fapt mă aflam sub pasajul în tipul pasaj, în primul nostru micromuzeu în aer liber, aflat pe malul Begei, când tocmai pregăteam expoziția 50 years of School of Visual Arts Posters New York, da? Pe care noi o adusesem atunci în Timișoara, în colaborare directă cu Milton Glaser Institute și cu School of Visual Arts din New York.
și eram fix cu mâna, cu mâini, deci eu eram chiar așa, îmi țineam în mână unul din posterele lui Milton Glaser, pe care efectiv trebuia să îl lipesc în rama pregătită de noi în cadrul muzeului. Moment în care unul auzise pe telefon sau era pe radio, am câștigat Capitală Culturală și toată lumea a început să nebunească și am rămas nebunește, să urle, să se bucure și am rămas ca prostul, știi, cu un poster în mână, ok, eu o să-l pun, eu la găți pe ăsta, ok, și după aia mă bucur și eu. Știi? Și mi se pare o metaforă foarte faină și un exemplu foarte bun, cumva, pentru că uite cum se întoarce toată treaba asta. La chestia asta m-am gândit astăzi dimineață abia. Și anul ăsta, de fapt, în anul Capitalei Culturale, chiar asta ne dorim să facem cu tipopasajul în cele 5 locații ale noastre prin oraș, să facem o expoziție publică cu 50 de afișe din cele aproape 800 designuite de Milton Glaser în spațiile noastre. Spune un pic înainte de asta despre Milton Glaser, că printre altele, așa pentru publicul, nu așa foarte larg, care s-a uitat la acest salon, că Milton Glaser este și autorul acelei imagini. Da, de fapt, da, iartă-mă. I Love New York, adică este foarte bine de știut că el e autorul acestei imagini, așa cum el este autorul frazei astea Art is Work. Vreau să spun că mă plimbam prin New York la un moment dat și m-am uitat în dreapta. Când mă uit în dreapta, pe o ușă scria Art is Work. Era, de fapt, studioul, biroul unde lucra Milton Glaser și mi se pare absolut incredibil că lucrul ăsta, iar tu ai primit, de fapt, aceste 50 de afișe, le-ai primit, nu? Exact. Cumva, noi în 2017 l-am chemat pe Mirko Ilici, care e cumva fiul adoptiv. El este un ilustrator foarte, de un prestigiu fantastic internațional, pe care Milton Glaser prin anii 90 l-a adoptat pur și simplu. El mergând la Milton Glaser în New York cu portofoliul lui, l-a trântit pe masă și în 2 zile Milton Glaser, de exemplu, l-a sunat pe directorul de la New York Times: omule, trebuie să lucrezi cu copilul ăsta. Da. Și de atunci așa au rămas. Și noi de exemplu, l-am chemat pe Mirko Ilici să ne prezinte o carte scrisă împreună, împreună cu Milton Glaser, se numește Design of Dissent. Și în cadrul evenimentului Med in Teme, împreună cu Contrasens, am reușit să-l aducem pe Mirko Ilici aici să țină o conferință despre treaba asta și să facem și o expoziție de Design of the Dissent în Piața Unirii și în tipopasaj. Și atunci, cumva, de fapt, s-a născut ideea, deoarece după această expoziție și după ce eu explicat, de exemplu, pe atunci Milton Glaser încă mai trăia, Mirko i-a explicat când s-a întors la New York despre noi, despre cum s-a întâmplat și așa mai departe. Și în momentul ăla Milton i-a spus lui Mirko: uite, alege 50 de postere și trimite-le oamenilor ăsta, că chiar au făcut un lucru foarte bun. Asta pe lângă faptul că atunci când a venit Mirko aici, mi-a venit cu un poster de Bob Dylan după single-ul lui din 1965, acel poster semnat de mână de către Milton Glaser. Vă dați seama că... Super. Adriana, asta este un univers pe care tu îl știai povestea asta, erai la curent cu asta, tu știai toată povestea, adică cum să spun, ești familiarizată cu ceea ce a făcut Milton Glaser? Păi, ca cu doctorul sinteză, păstrând toate proporțiile, dar de când lucrăm împreună, și de când un alt foarte bun conector cultural, dar de o modestie prostească, acum nu mă fie să spun Gabriel Cohn, ne-a conectat pe cei e un germanist strălucit, ne-a conectat pe cei din domeniul umanioare, litere, cu alte zone muzicale. Deci mi-am dat seama că totuși lumea noastră riscă să rămână foarte sărăcuță așa,
Dacă nu creează poduri de conexiune de tipul ăsta. Deci pentru mine asta e foarte important. Absolut. Și de altfel, Adriana Gabriel Con va fi invitat la unul dintre aceste 6 saloane pe care îl fac pentru lansarea Capitalei Culturale Europene, împreună cu reprezentantul Goethe Institut, ale UNIC, etc. Deci mă bucur că îl menționez, pentru că, într-adevăr, și eu cred că este una dintre personalitățile acelea academice care construiesc poduri, conexiuni între spații de creativitate și de spații intelectuale foarte, foarte diferite. Acum, Adriana, iarăși te întreb și pe tine despre altceva. Este acest proiect în deschidere care va avea loc, va fi o dezbatere împreună cu Andrei Ujică, nu? Despre care mi-ai vorbit, și pentru că există aglomerarea asta de proiecte peste tot, spuneai, s-ar putea ca lumea să nu vină și e păcat, pentru că va fi o întâlnire cu totul și cu totul excepțională. Despre ce e vorba? Este o inițiativă a Universității de Vest, pe care o, cum să zic, manageriază Alexandru Condrache. Ujică a fost conectorul. E o prezență, vine la Timișoara un om care e o prezență internațională de prim rang, filozoful Peter Sloterdijk. E o zonă cu care eu nu sunt foarte familiarizată, chiar dacă unul din colegii noștri din grupul fondator care s-a apucat de dicționar, Tinu Pârvulescu, acum e la Cluj conferențiar pe film, la universitate, i-a tradus Critica rațiunii cinice, cele 2 volume la Polirom. O să îl invităm și pe el aici. Deci vine acest mare filozof de limbă germană, adus de Andrei Ujică, cu care e într-o relație de prietenie veche, va avea o conferință anunțată cu o temă foarte provocatoare despre care ar fi sensurile spre care se îndreaptă Europa azi, o discuție apoi, ele sunt afișate, orele, locațiile, o discuție cu Andrei Ujică în care e antrenată și tema filmului și va primi în afara programului festiv propriu-zis, va primi titlul de doctor honoris causa al Universității de Vest. Asta este un moment de vârf care vine dinspre zona umanioarelor. Am înțeles, da. Adriana, poate că ar fi interesant să știm, de pildă, care sunt tematicile despre care, adică de ce ar veni cineva, un intelectual interesat, deschis, curios, un tânăr, de ce ar veni să participe, să asculte o asemenea conferință, această întâlnire, această dezbatere? Unde se va petrece? La Universitatea de Vest. La Universitatea de Vest. Evident, în traducere. Dacă aș fi un tânăr interesat de lumea în care trăiesc, de traseele pe care ar putea fi antrenată această lume, sigur că aș deveni brusc curioasă să văd cum îi apar lucrurile astea unui om care a făcut proba zic eu, deși, repet, nu sunt în zona mea profesională, mă rog, de control, cât de cât, care a făcut proba excelenței în comentariu, în interpretare, în propuneri de idei, chiar dacă pot fi controversate sau nu. Vor fi și discuții. Aș fi foarte curios dacă aș fi tânăr. Deci Timișoara a excelat. Numai lucrurile astea s-au uitat și am încercat cumva și în prefața asta, sau ce naiba e, că e aproape o carte de studiu introductiv, am încercat să reconstruiesc această imagine a unei Timișoare pe care foarte mulți din cei care o locuiesc acum sau din cei care se uită la ea din afară nu știu prea multe lucruri. Ea lasă impresia unui oraș ușor conservator, așezat într-un hiperconfort, dat și de poziția asta. Iar sunt plăcile cunoscute, multiculti, interculti, ok, da, e adevărat,
diversitate extraordinară care o face cu totul și cu totul diferită de Cluj sau de București sau de orice alt oraș din România. E un mod sau era un mod aparte de a se întâlni sau de întâlnire cu celălalt, cu diferitul, care nu se mai întâlnește sau nu se mai întâlnea în altă parte. Și în același timp ce ar fi specific, pentru că e această relaxare, e această decrispare. Și în ce privește frontierele, noi fiind un fel de Eldorado între frontiere, e titlul unui volum, am avut o relaxare cumva mai mare în raport cu vecinătățile. De-aia dicționarul nostru nu putea să apară altundeva decât la Timișoara. Și în același timp, chestia asta a dus la un interes sporit pentru nou. Nou nu a speriat. În Timișoara au fost niște cercuri intelectuale, chiar în timpul perioadei comuniste, de pionierat în România. Le-am pomenit pe toate. De reflexie filozofică, de reflexie de teorie literară, pionierat în IT, pionierat în artele plastice, grupul Sigma, super repus în drepturi, pionierat în arta teatrală, în balet, în mișcarea de cineclub, da, deci pe vizual. Foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. Absolut. De fapt, tu demonstrezi tocmai în acest studiu, într-adevăr, pentru că introducerea ta la dicționar nu este o introducere, este un studiu în realitate, da. Și tu demonstrezi că spațiul din Timișoara și spațiul acesta, din care Timișoara face parte, spațiul intelectual, este un spațiu generator de nonconformism și generator de gândire laterală, exact. Generator de gândire avangardistă și generator pentru mișcări extraordinar de noi, experimentale, și el a rămas așa, pentru că mă uit la amândoi, la tine și la Țuțu, și îmi dau seama că în continuare el a rămas în continuare generator de asemenea comunități și de asemenea, cum să spun eu, vibrații extrem de noi și de neobișnuite, care după aceea intră la un moment dat în mainstream, dar până să intre în mainstream, în realitate Timișoara e totdeauna o insulă care le protejează pentru o vreme până când ajung să germineze un pic mai mult. Acum, eu am să vă mai întreb, pentru că ne apropiem de sfârșitul salonului, am să vă mai întreb. În primul rând, Adriana, vreau să notez aici, și Țuțu, ne vom bucura amândoi să celebrăm faptul că Adriana va primi o decorație franceză foarte importantă, tot în deschiderea capitalei, care va fi organizată la Institutul Cultural Francez din Timișoara, total bine meritată, și ne bucurăm că Franța onorează calitatea intelectuală extraordinară a Adrianei Babeți. Dar întrebarea pe care eu vreau să vă pun este următoarea. Voi faceți parte din două generații diferite și până la urmă sunteți, de fapt, teoretic aparțineți unor sensibilități de natură umanistă diferită. Și totuși relația dintre voi este extraordinar de vie, de productivă, de importantă, ce anume vă aduce împreună? Ce anume vă aduce pe fiecare dintre voi împreună cu celălalt? Ce vă fascinează pe unul la celălalt? Și asta cred eu că este foarte caracteristic pentru spiritul Timișoarei. Eu așa văd asta. Țuțu, ia începe tu. Păi, eu cred că în cazul meu a fost că Adriana m-a văzut în scutece. Puțin spus, da. Puțin spus. Da, puțin spus. Deci, we go way back. Da, am fost vecini și exact de vârsta fiicei mele și am poză cu ei în scutece, vai de capul nostru. Da. Bun, dar asta putea să fie un punct de plecare, dar nu trebuia neapărat să determine o asemenea relație un punct de sosire, și atât de puternică. Țuțu, nu căuta o scuză. Nu, știu, dar a trebuit să o spun. De exemplu, eu, cum a spus și Adriana înainte, Gabi ne-a reintrodus, Gabi
ne-a relegat cumva. Adică... Gabriel Con, da, nu? Da. De la scutece până acum 2 ani jumate, Adriana, nu greșesc, nu? Noi nu prea am mai fost puși față în față. Da, că nici nu mai eram vecini, știi? Exact, nu mai eram vecini. Dar la un moment dat s-a întâmplat un click și eu m-am dus am venit către Adriana în ideea de, efectiv, a mă lua ca un student să vorbească cu mine și de fapt, să mă înveț. De fapt, prima dată cred că ți-am spus, Adriana, că vreau să mă înveț să scriu. Da. Conectorul a fost însă de data asta fiica mea. Mission impossible! Exact. Da? Dar nu ăla a fost, deci nu ăla a fost un fel de antrenament cultural, așa ai zis tu, ceva. Cam așa, da, un cumite, da, un antrenament, exact, un antrenament cultural a fost mai mult toată treaba asta și efectiv, nu știu, de atunci lipeala mi s-a părut atât de instantă, deci oricum de parcă ar fi fost ieri scutecele și astăzi este a doua zi, adică nu există un nivel de familiaritate și de, iartă-mă, dar de drag total și împărtășit, sper că pe ambele părți, nu, Adriana? Nu. Ok. Acum o așteptăm pe Adriana să ne spună și ea, înainte să vă pun ultima întrebare a acestui salon. Deci, Adriana, tu pe tine care e generatorul acestei relații și ce întreține, de fapt, dincolo de prietenia dintre voi, nu, dar ce întreține oarecum și curiozitatea conexiunii de natură intelectuală, creativă cu cineva cum e Ovidiu Hrin? După mine, toată povestea asta particularizată prin întâlnirea cu Ovidiu, dar de fapt e povestea mea ca profesor pe care o duc iar dacă spun câți ani vă apucă groaza, de 40 50 de ani. sunt mai grei. Da. De 40. Deci eu am rămas conectată cu cei mai buni dintre foștii mei studenți, de care eram apropiată și uman. I-am strâns în jurul meu și am făcut acel grup fondator cu Dorian Branea, Daciana Branea, Tinu Pârvulescu, Gabriel Con și Marius Lazurca. Deci ei sunt foștii mei studenți cu care am rămas în relații profesionale și de prietenie extraordinară. Grupul ăsta s-a tot mărit și de la an la an contactul cu această generație tânără, pe care nu o privesc nici cu rezervă, nici cu suspiciune, nici de sus, nici de jos, m-a ajutat enorm. Să fii conectat la vârsta asta cu o generație care e generația copiilor tăi, majoritatea, dar cei cu harta secretă sunt unii și mult mai tineri decât noi și decât voi. Practic nu te lasă, cum ziceam, nu mai știu cui îi povesteam, nu te lasă să obosești, să te plictisești, să devii total anacronic, defazat și mai ales nu te lasă să fii rânced, să râncezești slăit așa în bătrânețile tale. Deci îmi dă cum se zice aici în Banat, îmi dă un șvung extraordinar. Corina, să știi că relația asta e de prietenie totală, asta însemnând că dacă ceva nu iese bine, dacă facem ceva împreună, ne spunem unii altora, fără menajamente, chiar dacă ies cântei. Da. Adică adevărat deci aici, Păi da, și atunci, dacă simt că adevărul meu e cel mai puternic, mi-l apăr cât mi-l apăr, dar dacă nu pun nasul jos și zic, da, le sunt recunoscătoare. Bun, deci într-un anumit fel, amândoi ceea ce mi-ați spus este că pentru fiecare dintre voi asta e un fel de hartă secretă a propriei evoluții în fond, iar tu, Adriana, ceea ce spui este că, sigur, fac o parafrază nu complet fuzională cu sensul a ceea ce este gândirea captivă, dar este o formă de a nu-ți permite să cazi într-o gândire captivă în sens metaforic. Acest tip de relație
te ține mereu într-o stare de curiozitate, de readucere a prezentului în propria paradigmă de gândire. Bun, acum o să am o ultimă întrebare care este mult mai grea. Capitalele culturale europene sunt și un proiect politic. Ele au fost lansate de către Uniunea Europeană, a fost un proiect care a câștigat o reputație extraordinară. Există anecdota faptului că Melina Mercuri și cu Jacques Lang, la un moment dat, la un dinner, au discutat despre ce extraordinar ar fi să existe programul Capitale Culturale Europene și acest program imediat a fost pus în mișcare și s-a născut cadrul foarte complicat, foarte birocratic al capitalelor culturale europene. Dar asta a dat naștere și unor frecușuri constante în cadrul tuturor capitalelor, a unor nemulțumiri politice, nemulțumiri de ego politic și așa mai departe. E și cazul Timișoarei. Fiecare dintre capitale a navigat cum a putut prin această situație. Dar întrebarea mea nu se referă de data asta doar la Timișoara. Se referă la ceva un pic mai complicat, mai complex, de fapt. De ce credeți că domeniul culturii, care în continuare într-o țară ca România și în general în țările europene este administrat de stat, da? Deci subvențiile de stat, resursele care vin de la bugetul de stat sunt încă foarte importante. Noi suntem țări în Europa unde cultura e considerată o responsabilitate de stat, deci ea este acompaniată și susținută cu resurse de către stat, financiare și umane și instituționale. De ce poate ar trebui depolitizată, așa ca educația, așa ca sănătatea? De ce credeți? Care e răspunsul fiecăruia dintre voi acum, în 2023, la această întrebare? De ce ar trebui să depolitizăm, de fapt, administrația culturală și ministerele culturii, educației și ale sănătății? Ce credeți fiecare dintre voi despre asta? Adriana, vrei tu? Nu. Nu, păi da, bine. Da, hai că vreau eu. Hai că, da, mă bag eu. Da, n-aș comenta sincer nici eu treaba asta. Nu. Nu, da. Credeți că ar trebui depolitizat? Poate că nu sunteți de acord cu mine. Nu cred că se poate. Da, sincer, Corina, tu chiar crezi că se poate depolitiza o capitală culturală despre oricare am vorbit Dar în nu Europa? o capitală culturală. Ministerele Culturii, ca și Ministerul Educației, ar putea să aibă de fiecare dată tehnocrați. Ar putea să fie numiți tehnocrați, ar putea să fie numiți miniștri care nu au afiliere politică. Ar fi preferabil, pentru că programele culturale nu au culoare, nu trebuie să aibă culoare politică, pentru că dacă au culoare politică, ele deja nu mai sunt programe puse cu adevărat în slujba creativității sau a științei sau a cunoașterii, sau cel puțin asta se întâmplă și experiența ne-o spune, mai ales în țări unde democrația e tânără, unde principiile democratice, principiile statului de drept nu sunt încă complet integrate. Adică asta e o realitate, nu e ceva, cum să spun, propagandistic, ceea ce spun. Dar dacă nu vreți să răspundeți la această întrebare, nu este niciun fel de problemă, pentru că tăcerea voastră spune mult. Nu, deci este de la sine înțeles că normal să fie depolitizate. Cealaltă întrebare vine. Cum? Care e modalitatea prin care... Eu nu cred că se poate cum. Adică eu nu cred că pot exista, pot să fie mutual exclusive. Deci eu nu mai văd în vremurile pe care le trăim noi acum să mergi pe acest idealism cultural care, iartă-mă, nu cred că poate să... nu cred că mai poate să existe cumva depolitizat. Ar însemna să, nu știu, fiecare își vede bulleturile lui, își vede... Fiecare își numără bulleturile pentru următoarea campanie politică. Și dacă capitala culturală este un playground destul de mare de a aduna bulinuțe. Ce pot să spun? Am înțeles, nu, dar este un răspuns și de la tine și de la Adriana, care a spus foarte bine, da, e de la sine înțeles, dar cum? Și asta poate să rămână o întrebare deschisă și Țuțu spune că
cred că nu mai e momentul pentru acest idealism cultural, cum îl numește el. Oricum, am să vă spun că eu, în încheierea acestui salon extrem de plin de vitalitate și de has pe care l-am condus împreună, nu pot decât să revin la expresia pe care am citit-o greșit în prefața Adrianei și să spun că, din punctul meu de vedere, continui să cred că Timișoara este un oraș magicocentric. Și că vă mulțumesc amândurora că locuiți în acest oraș magicocentric și că voi înșivă sunteți nu neapărat niște personaje centrice, dar sunteți cu siguranță două personalități foarte, foarte magice. Vă mulțumesc și să dorim cât de multă reușită se poate capitalei culturale europene și abia aștept să ne vedem la diversele evenimente și lucruri mai mult sau mai puțin așteptate pe care le va desfășura capitala. Felicitări încă o dată, Adriana, pentru dicționar și pentru decorația pe care o vei primi pe 17 februarie. Felicitări în general pentru tot ceea ce faceți împreună și felicitări, Țuțu, pentru că dorești să aduci această personalitate extraordinară care este Glazer, poate să o arăți unor tineri care aspiră către a deveni designeri, specialiști în imagine, adică el, dincolo de ceea ce a realizat, este și cred eu, și un model de comportament creativ într-o lume extrem de competitivă, nu? Și într-o lume care, de fapt, trebuie să continuăm să credem, care poate și asta e un idealism cultural, trebuie să continuăm să credem că în lumea asta oamenii care creează și care gândesc continuă să-și găsească locul și să reușească să și-l construiască așa ca pe niște insule, așa cum suntem și noi pe insula 42. M-am mutat aici și vă privesc din acest hublou pentru că voiam să se vadă logo-ul insulei. Este exact ceea ce am ascuns, logo-ul insulei 42, prin faptul că m-am văzut doar eu prin hublou. La revedere și pe foarte curând, amândurora! Mersi mult! Mulțumim mult! Mulțumim! Ciao! Ciao! Ciao!